Bună, Kate. V-ați ferțit numele? Cum mi s-a spus. Se poate, dar nu l-ai auzit întreg. Pe mine mă cheamă Catarina. Zău că mi-i... Te cheamă numai Kate. Frumoasa Kate. Și domnul i-a frisit la Kate. Dar dintre toate Kate-ele din lume, ești cea mai dulce tu. O vrăjitură! Tot auzind cum toți îți preamăreți, înțelepciunea, mintea, frumusețea, cu vorbe care nu sunt mai presus de hardurile tale, mi-am pus în gând să caut de capăt de soție. Ți-ai pus în gând? Auzi, obrăznicie! Mai mută-ți gândul, domnule! Văd bine că bun ești de mutat. Precum un scaunel. Un scaunel? Hai, vino și așează-te pe el. Vrei să mă așez pe un măgar ca tine? Un astfel de măgar ți-ar prinde bine. Așa o gloabă, vorbe într-o doară. Ești tânără, fetiță și ușoară. Da, prea ușoară la picior să pot să fiu ajunsă de un porc ca tine. Și totuși, am destulă greutate. O turturică. Și tu, bătlan. Crezi că te prinde uliu, turturico? Se poate, dar bătlanul niciodată. Hai, lasă, viespe, lasă, ești prea rea. Viespe sunt. Păzește-te de ac. Știu leacul acului. Ți-l smulg. Socoți că știu-ți mintiți unde-i acul. Se știe unde ține acul viespea. În coadă. Va pe limbă. Pe limba cui? A dumitale. N-ai nici stat, nici spadă în tot ce spui. Cu limba în coada ei. Iubită, te-ai putoar. Sunt nobil. Jur că te bat dacă mai dai mine. Atunci și eu-s blazonul. Nu ești un chinom și dacă nu ești, nu mai nici blazon. Ce e pe blazonul tău? O scufie de nebun? Nu, un cocoș fără de creastă, Kate. E găina mea? Cocoșul meu, cam răbucit cocoș și fără pene. Așa sunt eu când am în fața mea un caragios. Nu e niciun caragios cu mine. Mi-l arată. Mai este. Mi-l arată! Să ți-l arăt! Îmi trebuie oglindă! Vorbești de mine! Ai destul aminte, deși ești tânăr. Zău, pe Sfântul Gheorghe, sunt pentru tine mult prea tânăr. Totuși ești cam zbârcit. Da, de griji. De mine n-ai să scapi. Diana, iar dânsa Kate.
Ar fi atunci Kate neprihănită, iar Diana ușuratică. Ia spune de unde mi-ai adus de-a vorbă la te. L-am sub la sânul maicei mele, Kate, și vin pe buze fără pregătire. Înțeleaptă m-am mai avut. Azi minte un prost pierdești. Nu-ți doar om de duc? Îți dai duc. Mă dai iubită, Kate, în patul tău. Și acum să mai lăsăm aceste flecuri și să vorbim, vezi? Știi, sau a nu fi. Iată întrebarea. E oare mai de laudă să suferi în sinea ta săgețile și praștia norocului vrăjmaș? Sau mai degrabă să te înarmezi în fața unei mări de zbuciu și prin luptă să mori, să dormi, nimic mai bun. Să știi că printr-un somn poți pune odată capăt durerii sufletești. Iată o încheiere spre care năzuim. Să mori, să dormi. Să dormi poate visând. Asta e totul. Ce vise în somnul morții poți avea? Asta e ce ne îndeamnă preceta. Cine ar mai îndura disprețul, biciul zilelor de azi și obida asuprire? Jignirea adusă numelui de om. Durerea dragostei neîmpărtășite. Trufia dregătorilor. Dreptatea zăbavnică pe care nici iar o tot îndur. La fel ca bătaia din picior de la cei nedestoinici. Când? Când liniștea? Când liniștea și-ar căpăta-o singur. Um vulto.
de junghier. Cine ar mai sta să-și ducă povara vieții în geamăt și sudoare de n-ar fi această frică de ceva de-apoi? De tărâmul de unde nimeni nu s-a mai întors niciodată și care ne îngrozește. Făcându-ne mai lesne să îndurăm urgiile de aici decât să tindem spre altele pe care nu le știm. Cine? Ofelia, nimfă. Eu? Vin. Vin. Păstrez Maria ta din partea ți dar. Și vreau de mult să ți le înapoiez. Primește-le, te rog. Nu, nici de cum. Niciodată nu ți-am dat nimic. Mărite, Doamne, mi le-ai dat, știi bine. Și însoțite de atât de plângi cuvinte, încât păreau și mai bogate. Vreme ce mireasma ne-a ferit, care mai? Căci pentru firea aleasă, bogatul dar își pierde întregul preț în cel ce-a dat țara tău la suflet. Stăpân, iată-l aici. Ești cinstită. Ești frumoasă. Ce vrei să spui, Maria ta? Că dacă ești cinstită și frumoasă, cinstita ta nu trebuie să stea la sfat cu frumusețea. Dar, stăpâne, cu cine oare s-ar putea mai bine însoți frumusețea decât cu cinstea? Adevărat, fiindcă puterea frumuseții e mai degrabă în stare să facă o codoașă din nevinovăție decât nevinovăția să facă frumusețea să-i semene. Lucrul ăsta mi se părea înainte un paradox, însă vremurile de azi îi dau dreptate. De ce să dai naștere unor păcătoși? Eu însumi sunt oarecum cinstit, dar m-aș putea învinovăți de atâta încât ar fi fost mai bine de nu mă aducea mama pe lume. Ce să se... Ce bun să se trească între cer și pământ unul ca mine. Toți suntem niște păcătoși nemaipomeniți. Să nu te încrezi niciunul dintre noi. Du-te la mănăstire. Tatăl tău unde e? Acasă, Maria ta. Atunci să închideți porțile peste el, să nu facă pe nărogul decât la el acasă! La revedere. Du-te la mănăstire! Fugi! Sau, dacă vrei cu orice preț să te măriți, ia-ți un nerod, căci oamenii cu cap știu prea bine ce dihănii faceți voi din ei! Du-te la mănăstire!
despre Sulimanurile voastre, Dumnezeu v-a dat un chip, iar voi vă faceți altul. Pociți cuvintele, dați porecle făpturilor Domnului și... Refaceți poftele! Nu e vinovăție! Toți cei care au apucat să se însoare vor trăi afară de unul. Ceilalți o să trăiască așa cum sunt. Du-te la mănăstire. Și mintele să se destram aici. El! Ochi și grai și spadă totodată. Purtean și cărturar și ostași. Nădejde și floare acestei mândre țări. S-au făcut deodată una cu văzducul în care au pierit. Stăteam învit și mă minunam și iată că sosesc trimișii regelui, care mi se închină zicând un chitan de caudor. Care nume mă întâmpinaseră mai înainte și cele trei surori proroace, salutându-mă pentru vremea care va să vie. Slavăție tu care vei fi rege! Împărtășesc toate acestea, scumpă tovarășa măririi mele, ca să nu fii lipsită de partea ta de bucurie, neștiind de mărirea care ți este făgăduită. Păstrează-o în taina inimii tale și rămâi cu bine. Ești Glamis, ești și Caldor și vei fi tot ce ți-i dat. Fiera ta-i prea plină de lapte romenești și să aleagă drumul care e cel mai scurt. Te-nvoia. Mărire vrei,
ce însoțește. Ce vrei mai aplic, vrei pe sfinte căi. N-ai vrea să înșeli, dar cel câștig nedrept. Iar ce râvânești în strigă. Renic, Leonis, așa să faci de vrei să te dobândești. Și tocmai ce de teme am făcut și ai cam dorit să nu se facă. Vino să strâng buința mea în auzi. Să bici cu glas de foc tot ce te îndepărtează de cercul de aur. Cu care soarta și neoștori de dincolo de fire se pare că te-au și încoronat. Stârbiți femeia în mine. Turnați-mi din creștet până-n tălp, cruzime oarbă. Văd o să-mi fie sângele. Căința nu și-a plinit nici loc, nici drum. Iar mila să nu-mi clintească ispitindu-mi firea cumplitul scop, ca nu cumva să prege trepe la faptă. Luați la sunt fire în loc de lapte și oriunde nevăzuta va închegare, la siluirea firii privegheați. Îmbracă-te în aliadului fum negru și vino deasă noapte. Să nu vadă fundalul meu de rus ce la te face și nici pântipul din voi de bezne cerul să-mi strige stai.
ce e vorba. Cu o tristă rugăminte vin la dumneavoastră și vă rog să mă ascultați. Da. Care e rugămintea? Există o greșeală de care am onoare. Aș vrea să văd că legea o pedepsește în plin. Îmi vine greu să-mi apăr fratele, dar trebuie. Și poate nici nu trebuie. Ei, despre ce e vorba? Fratele meu este condamnat la moarte. Eu vă implor, pedepsiți-i aspru greșeala. Să condamn greșeala și să-l cruz pe vinovat? Aș fi doar coaja goală unei funcții, pedepsind păcatul înscris în lege, în timp ce băutașul pleacă neatins. Lege astră. Lege dreaptă. M-am făcut dat-o un frate atunci. Ce vreau să vă apere? Ești rece! El va trebui să moară. Stimată domnișoară, altă cale nu este. Ba da. Eu cred că îi puteți acorda iertarea. Nici oamenii și nici Dumnezeu nu vor regreta. Nu am să o fac. Dar ați putea, dacă ați putea. Uite, ce nu vreau, nici nu pot. E condamnat, acum este prea târziu. Prea târziu? Eu când am spus un cuvânt, îl pot oricând retrage. Și luați aminte, nimic din semnele celor puternici. Coroana regească, sabia după rang, bastonul de mareșal, roba judecătorului. Nu dau vreodată celui care le poartă un sens mai înalt decât îndurarea. Dacă el era în locul dumneavoastră și dumneavoastră erați ca el, ați fi făcut aceeași greșeală. Dar el s-ar fi purtat mai blând. Pleacă, te rog! Aș vrea să am puterea dumneavoastră și să fiți în locul meu. Ar fi același lucru? Nu. Eu aș ști ce este un judecător și ce înseamnă să fii prizonier. Fii pe pace, nobilă domnișoară. Nu eu, ci legea îți condamnă fratele. De mi-ar fi rudă, frate ori fiu, aceeași ar fi soarta. El mâine trebuie să moară. Mâine? Câte iute! Iertați-l! Iertați-l! Nu e pregătit să moară. Și când tăiem un pui la bucătărie, ne alegem timpul. Iar acum să tratăm celul cu mai puțin respect decât cele trupești? Spuneți, domnule, câți au murit din păcatul ăsta până acum? Fiindcă sunt mulți de cele care au păcătuit. Legea nu a murit. A fost doar amorțită. Aceia mulți n-ar fi îndrăznit să facă rău dacă primul care s-a bătut răspundea pentru păcatul său. Totuși, arătați milă. Mai multă milă dovedesc dacă fac dreptate. Împacă-te cu gânduri. Mâine fratele tău are să moară. Sunteți primul care dă o asemenea sentință. Și e primul care îndură. E minunat să ai o forță gigantică. Dar să utilizezi ca un gigant? Asta e tiranie. Dacă oamenii ar fi în stare să tune ca Jupiter, zeul n-ar mai avea tihnă. Când toți conțopiștii ar trăsni și ar bubui prin ceruri. Tune-te și ar tune-te. Omul mândru, învelit în mărunta lui forță trecătoare. El din esența oglinzii fiind, se scălâmbăiază ca o maimuță furioasă dinainte cerurilor, de plâng și îngerii. Și dacă avea ei suflet ca noi, ar muri de râs. Nu-l slăbi deloc! Nu-l putem cântări pe frate după noi. Domnii fac glume cu sfinți și se consideră spirituali. La cei de jos se cheamă profanare. Mai zi! Capitan, aruncă și o vorbă la nel. La soldat aceeași vorbă se cheamă blasfemie. Ce-mi spui mie poate zicalele astea? Ca oricine. Dar găsește nianță și leasă. Acoperă lucrurile. Căutați-mi propriul piept. Întrebați-vă inima dacă nu cunoaște și ea greșeala fratelui meu. Și dacă așa că el găsiți ceva din vinovăția firii, să nu vă mai iasă din gură niciun cuvânt care să-l condamne. Dom'le, cu bine. Așteptați, nobile domn! Ascultați, vreau să vă cumpăr. Cum? Să mă cumperi? Da. Cu daruri din cer venite. Cu ruga suind la cer, adevărată și fără de prihană, a fetelor trăitoare în post. Din sufletul lor neatins de cele trecătoare. Atunci,
Mâine de vină la mine. Ce vreți să vă apere? Mâine la ce oră să mă prezint în fața dumneavoastră? La orice oră, până înaintea prânzului. Domnul să mai mă pasă. De tine să mă apere și de atâta virtute. Ce-i asta? Ce e? Vina ei? Vina mea? Ispititor sau ispitit? Cine-o fi mai păcătos? Slavă, plină ca naripatul sol la cerului. Uită-ți, tată, tăgătuiește-ți numele. Ori dacă nu vrei, jură-mi că vei fi al meu. Și atunci de tot ce sunt, mă-i lepăda și eu. Vrășmașin e numele tău numai. Tu rămâi același, chiar te n-ai fi, Montaghiu. Cine e Montaghiu? Un trandafir, oricum îi spui, îți da acela scump parfum. Și Romeo, de nu-i spun Romeo, nu pierde din desăvârșirea lui nimic. Aruncă-ți numele Romeo și în schimbul unui nume care n-are nimic cu tine a face, ia-mă toată! Toată ce spui! Le spunem doar iubite! Cine ești tu cea dumnei de noapte pătrăzi în taina mea? Eu, după nume, nu știu și nu-ți pot spune cine sunt. Iar numele, fiindcă ți-e mai mult ca fata ce se joacă, lăsând din mâini să-i zboare călărașul. Rămân în robă laț și apoi îl trage înapoi spre dânsa cu firul de mătase. Fiindu-i dă, va fi și geloasă de libertatea lui. Oh, de-aș fi calarul! Ai, fi iubite! Atunci atât mi-ar fi iubirea de nebună, că poate te-aș ucide. Julieta! Julieta! Îi este dat să mai trăiască poate tot atâta ca mine sau ca tine. Însă va muri. Da. Plăcerea nerușinată a celui care a tipărit chipul Domnului în marcă interzisă. Poate în ceruri, dar nu și pe pământ. Da? Atunci am să te încerc eu cu o întrebare. Preferi ca o lege dreaptă să ia chiar acum viața fratelui tău, ori spre a-l salva, să-i dă păcatului trupul ca femeia pe care el a întinat-o? Prefer să-mi
vorba. Păcatul silit când se află de el, nimeni nu-l reproșează. Ce spuneți? Nu e părerea mea. Dar pot să argumentez și lucruri în care nu cred. Răspunde. Eu, fiind vocea legii scrise, pronunț sentința capitală a fratelui tău. Să nu existe milă născută din păcat în care fratele tău să poată scăpa cu viață. Vă rog să faceți asta. Și eu asupra sufletului meu primejdie de a spune că nu e păcat. E milă invitoare. Să-i pune în primejdie sufletul că mila și păcatul ar cântări egal. Dacă e un păcat să cer viața fratelui meu, Domnul fie cu mine, să -mi... Dacă e un păcat să-mi dați ascultare, să se adaugi la greșelile mele, pentru care mă rog zi de zi. Și nimic nu veți avea de sperit. Nu mă înțeles. Ori ești de tot neștiutoare, ori și reată. Asta nu e bine. Neștiutoare? Ascultă, vreau să pricep. Am să vorbesc pe șleau. Fratele tău a fost condamnat la moarte. Da. Asta e, cum se vede, pedeapsa prin lege pentru păcatul pe care l-a comis. Da. Să zicem că pentru el nu există nicio scăpare. Înțelegi? Eu nu subscriu, nu spun că există. E doar ipoteză. Apoi să zicem că tu, sora lui, ești dorită de o persoană suspusă, în trecere la judecător, cineva în stare să-ți elibereze fratele din cătușa legii, iar altă scăpare nu rămâne decât așa. Fie dai trupul tău acestui personaj imaginat de noi, fie pedeapsa se execută. Cum ai proceda? Pentru bietul meu, frate. Ca și pentru mine, eu dacă aș fi condamnată la moarte, decât să-mi las pradă rușinii trupul, aș prefera să port brațele viciului ca pe niște duine. M-aș cufunda în moarte ca într-un pat mult dorit. Atunci fratele tău va trebui să moară? Ar fi o plată mai ușoară ca fratele să moară într-o clipă, decât să-l vândul sora lui să moară pentru totdeauna. N-ai fi atunci la fel de crudă cum e condamnarea pe care o numești cruzime? Răscumpărarea josnică nu înseamnă milă bună. La o vreme legea ți se pare tiranică. Cu alte cuvinte, spui că alunecarea fratelui tău ar fi mai degrabă o glumă decât un viciu. Ce-i dreptare? Dorind ceva prea mult, spunem și ce nu am gândit. Dacă scuzi oarecum fapt pe care îl urăsc, este de dragul fratelui mult iubit. Avem slăbiciuni cu toții. Lăsați pe fratele meu să moară. Dacă așa cum spuneți, este singurul stăpân și stăpânit de această slăbiciune. Nu. Femeile au și ele o slăbiciune. Da, ca obilințele în care se privesc. La fel de ușor se spart precum nas forme. Femeile, ajută-le, Doamne. Bărbații strică făptura sfântă, profitând de ele. Însă ce de slabe suntem. Pe fața ni se arată moliciunea și ne lăsăm lesne înșelatele mane de față. Tu fii ceea ce ești, femeie. Devenind mai mult, nu vei mai fi nimic. Stimate domnule, vorbiți-mi, vă rog, cum vorbeați înainte. Înțelege, vă rog, ocol, te iubesc. Fratele meu a iubit-o pe Julieta și spuneți că asta o va plăti cu viața. Nu va fi așa dacă tu mă iubești. Mi-am spus adevărul. E prea măruntă onoarea ca să o cred. Te dau un filar, Angelo! Vă dă de seamă! Sunt nesă chiar acum grațină fratelui meu! Sau le mărucați gândești și unul nume largă ce fel de om ești! Cine te crede, Isabela? Numele meu nepătat.
Sobrietatea, cuvântul meu împotriva cuvântului tău, locul meu în stat evident vor zdrobi plângerea ta. Hai să te neci în propria poveste cu miros de calomnie. M-am furnit acum. Las libere simțurile să zburde. Pregătește-te să spui da poftei ce mă arde. Înlături cu sfieri, roșoară, distanță. Salvează viața lui lăsându-ți trupul în puterea mea, altfel fratele tău va muri. Ba mai mult, de răul tău o să îndure și cazne înainte de a fi ucis. Dar răspunsul mâine. Cui să mă jeluiesc? Și dacă spun, cine mă crede? Curia le primește. Ele stă ascunsă una și aceeași limbă, din care ne vine o stânda și iertarea deopotrivă. Guri ce-mi doare glumasul meu și după cum poftesc! El e aici și îl spun de două ori, că sunt supus și sunt și rudă, două tari temeiuri în contra faptei. Și fiindu-i gazdă să-i apăre, trebuie pragul de dușmani, iar nu să scot chiar eu cuțitul. Dar când s-a dovedit atât de blând ca rege și atât de drept în altul loc a fost, că darurile lui ar veșteji păcatul greu al omorâmii sale. Tată, în nădejdea în care te-ai împăunat? Știu azi ce trebuie să dau fata iubire. Te tem să fii și în pată și în virtute aceleași ca-n dorință. Dă-mi pace, rogu-te! Cu te să fac tot ce vrei de un bărbat. Nu-i om cel ce se încumetă mai mult. Ce fiară te-a îndemnat aceste planuri să-mi destăinui? Erai un om când gândeai să o faci. Ca să fii mai mult decât ai fost, cu atât mai mult va fi să fii un om. Știu cât de duios iubești pe pruncul care îi dai sânul. Dar eu smulgeam din știrbele din clipa chiar când îți împeam obraz și credeți drogam, ne-aș fi jurat cum te-ai jurat. Dacă dăm creș. Adună-ți tot curajul într-un grâu și nu dăm creș. Zbor întreaga noapte, prins, vă zduc. Sunt spiritușul năzdrăvan și rău. În minte lume rău vin bun păiat.
Smântâna toată o iau. Degeaba se muncește viața babă, că nu se alege mult prin nicio babă. Și Hermia cea frumoasă. Mi-ai spus că în taină au fugit aici. Zadarnic când s-o răscolesc pădurea și pe Hermia cea dragă n-o găsesc. Au! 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 Cum bun! Nu umbla în urma mea. Dar tu mă chem necontenit spre tine. Eu te chem, ți-am spus cuvinte dulci, nu ți-am strigat în fața adevărul că mi-ești dragă. Nici nu pot. De aceea mi-ești din ce în ce mai dragă. Eu câine credincios sunt să nu bați. Și eu mă budul. Doar atât își cer. Ca pe un câine alungă-mă. Dă-n mine. Dar să-mi îngădui să spășesc în urmă. Ce loc m-ai obsit să-și cer în suflet decât să mă sococi precum un câine. Sunt bolnavă, te privesc. Oh, bolnavă sunt și eu când nu te văd. N-ai bună cuvință. Ai părăsit cetatea. Te-ai dat prins în mâna unui om ce te urăște și porți comoara fecioriei tale pândită de primejdile lor. Mi-e cinstea ta o pavăză. Nu noapte când pot obrazul tău să ți-l zăresc. Nu cred că noaptea neagră mă înconjoară. Pădurea nu pare un loc pustiu. Că tu în ochii mei ești lumea întreagă. Cum pot să spun că singură, că lumea întreagă privirea asupra mea așa țintește? Te las în seama fiară. Niciuna nu-i mai nemilostivă decât tine. Dă-mi drumul. Și dacă după mine te mai ții, te fac de râs aici chiar în codul. În templu, în cetate, în câmp. Vai mie, mereu îți râs de mine. Tu înjosești astfel femeia însăși. Bărbați, în lupte cu ceresc iubirea. Pe noi altcum ne plămădește firea. Ne-e dat ca lui iubirea să o iscăm și nu după iubire să alergăm. Deci nu m-a scăpat înainte de cer și iubirea ta. Ai ostenit de drum, iubita mea. Am rătăcit cărălea, mi se pare. Să poposim aici. Suflet amândoi.
Că-i drept ce spui? Că eu ți-s dragă foarte. Te rog, fă-ți așternutul mai departe. Am spus că inima mi-a ta e legată, că amândouă s-au pornit să bată și că suntem legați prin jurământ. Dă-mi voie lângă tine să mă întind, că nu mă întind prea mult, să știi, nu mint. Te rog cu stăruință, îndeamnă buna cuvință pe o fată și un flăcău ca să se poarte, fă-ți așternutul mai departe. Amin. Să te dezmierde somnul lin. Urarea ta aș vrea să o împart cu tine. Cine doarme aici în iarbă? Straia din el! Aha! O alunci pe biata. Ia acolo doarme! Ia-te-o! N-a îndrăznit copilă, duce lângă tine să se culce. Ce gentui ți s-o ivi, când îmi pot bine ce zic, dar nu stia ți-o va scârni. Oh, yeah! Cine te mă, dar nu m-ar alerga? Te du, nu l-ai vrea în urma mea! Ah, nu mă lăsa singură în bezna asta! De nură mi-o să-ți găsești năpastă! Radioasă și fără de pereche frumusețe. Spune-mi dacă tu ești doamna acestei case, căci ochii mei nu au cunoscut-o vreodată. Am pregătit o cuvântare distinsă, care mi-a luat mult timp să învăț să o spune cum se cuvine. Frumusețe, nu mă priviți cu atâta semenție. Din fire sunt sfios și la cel mai mic râs sau gest de batjocură, mă pierde tot. De unde veniți, domnule?
Doamne ferește! Ești stăpân acasă? Ești stăpân acasă? Dacă nu sunt mie însă uzurpatoarea. Da. Atunci ești. Negreșit. Mi s-a raportat că făceau la urma sărzitoare la poartă. Și nu te-a primit decât ca să văd cum arăți, nu ca să-mi ții discursul. Dacă ai ceva cu minte de spus, discut și te ascult. Dacă nu pleacă, nu sunt dispusă să mi se decide negrobit. Sunt purtătorul unei solii. Vede treaba că urâte lucruri ai de spus dacă te-ai ajut ocol. Hai, glăsuiește! Vorbele mele sunt dedicate în exclusivitatea auzului dumneavoastră. Nu vin nici cu ultimatumuri de război, nici cu declarații de supunere. Ori în mâna aceasta o ramură de păzire și fiecare cuvânt rostit de mine e plin de binefacerile păcii. Cine ești și ce vrei? Cine sunt și ce vreau cu totdina din suflet ca tainele de nepătrunse ale peciodiei? Pentru auzul tău poate fie ca omul însuși al neprihănit. Un lucru care în urechile altuia ar putea suna ca o profanare. Să ascultăm un corn neprihănit. Ei, dragă domnule, recită-ți textul. Iubită doamnă! Iată un început promițător. Are de loc mai mult o ipoteză. E partea cu itine. Vine din străfundul inimii lui Orsino. Din care sertăre așa nume? Ca să-ți răspund după întrebare, din sertărașul numărul 1. Îi cunosc conținutul. E plin de jurăminte mincinoase. Altceva mai vrei? Scumpă, doamnă. Îngăduiți-mi să vă privesc ochii. Stăpânul dumitale, te-a însărcinat să duci treata tinte cu ochii mei? Depășești atribuțiile și ieși din rol. Reprezintă un portret recent. E bine dictat? Foarte bine. Dacă pictorul e Dumnezeu? Da. Și lucrat astfel să reziste asaltului vântului și vremii. Într-adevăr? Doar Dumnezeu ar fi putut îngemăna astfel o mână sigură și pricepută, roșu, albul pur. Prea mândră, doamnă, o crimă neiertată săvârșiți, ducând-o capodoperă spre moarte, fără a-i lăsa un seamăn viu pe lume. Domnule! Nu sunt atât de crudă. Voi lăsa în inventare exact așa cum ce vă zic. Articol cu articol. Etichetat în tocmai testament. Două buze în cărume. Doi. Doi vezi cu blapenexe. Trei. O bărbie. Un pus. Și așa mai departe. Ai venit cumva să le evaluezi? Acum văd cum ești. Da, ești în fașă. Diavolul de aici, ești tot frumoasă. Stăpânul meu din ochi de drag te pierde și dragostea lui trebuie răsplătită chiar dacă ai fi pe lume fără seamă. Cum mă iubește? Calea Sfânta Cale. În adorație plânge și se roagă și parcă uraganele dau iama prin sufletul răcut din greu pojar. Dar dânsul știe doar că nu-l iubesc. Îmi spun că e un suflet nobil, mare, un om bogat, impunător și tânăr, viteaz și învățat. Distins și bine cu voința tu. Dar dacă nu-l iubesc, ea s-o știe. Iudu, te-aș fi îndrăgit. Ce-ai făcut în locul lui? Mi-aș fi făcut cu o lipă de răchită la poarta casei tale, așteptând ca sufletul să-mi trag privind spre tine. Sfârșietoare cântece de dor ți-aș fi primit prin nopți.
Hei, pădurarule! Spune-mi, te rog, cât e ceasul. Mai bine întreabă-mă de dimineață, prânz sau seară. De unde vrei să iau un ceas? Se vede treaba că în pădurea asta nu nimeni cu adevărat îndrăgostit. Că altfel, suspinând la fiecare minut și oftând la fiecare ceas, atunaște mersul de neșa timpului mai bine ca un ceasornic. Hei! Ești de pe aici? Hai pieturile pe care unde vezi de acolo este. Ce vorbă mai aleasă decât de obicei din locurile astea? Mi-au mai spus-o și alții. Am deprins vorbirea aleasă de la un munchi bătrân. Care a trăit în tinerețe la oraș. Știa cum să se poarte cu femeile. Pentru că acolo la oraș fusese chiar îndrăgostit. De câte ori nu l-am auzit ținând predici în... potriva dragostei. Și mulțumesc Domnului că, nefiind femeie, nu mă simt cu nimic atins de nemaipomenitele ocări pe care le arunca asupra întregului neam femeiesc. Păi și nu-mi spui și mie vreo câteva dintre ele? Nu! De ce să prăpădesc leacul pe oameni de fel? Cineva care cu trăieră pădurea și aduce într-o stare de plâns copacii, crestând în fașa lor numele Rosalinda. Ei bine, dacă l-aș întâlni pe acest negustor de inim, aș fi gata oricând să-i dau sfaturi, căci pare într-adevăr cuprins de frigurile dragostei. Hei! Omul ăsta, prins de frigurile dragostei, Doamnă, har sfânt și voie bună. Lăsați-mă singură! Să dau audiența! Dă mâna! Dacă vrei. Cum te cheamă? Știu că slujești la ducele Ursino. Vin, doamnă, să... Nu-mi pomeni de el. Te rog. Dar dacă ai vrea să-mi faci două alte rugăminte, ești ascultat ca prin trimis din cer. Iubită doamnă! Ai răbdare!
să nu mi-i cinstea la îndoială. Sper că n-ai avut cruzimea să gândești vreun lucru rău de mine. Înțeles destul din cât ți-am dat a înțelege. E atât de străbeziu pe șmântul ce-mi boli o inimă sărmană. Îmi pare rău de tine. Întâi rupastă de iubire e mila. De fel, e un lucru bine cunoscut. Chiar de dușmanii mila uneori. Nu spui, doamnă tinere, nu vreau să te iubesc. Soția care ți-e sortită te va culege întreg. Și acum du-te. Prea bine, doamnă. Cârma la vest. Hai! Te rog să-mi spui doar ce crezi despre mine. Că nu ești ceea ce crezi a fi. Același lucru cred și eu de tine. Și ai dreptate. Nu știu ce pare. Ce bine îți șade demenția și nepăsarea. Buzele scântremur. Într-un fel îmi place să zic așa. Ați
Să-mi închipui că vorbesc cu ea? Atunci dă-mi voie să vorbesc și eu numele ei și să-ți spun că nu-mi placi! Îți răspund în numele meu că dacă ar fi așa, m-aș omori. Mai bine lasă-l pe alții să te-o sândească la moarte. Bătrâna noastră lume e veche de 6.000 de ani și tot acest lung răstimp niciun bărbat nu și-a hotărât singur soarta din pricina dragostei. Oamenii au adică, dar nu din pricina dragostei. N-aș vrea ca Rozalita mea să gândească astfel. Sunt încredințat că aș muri numai dacă s-ar încrunta la mine. Să-mi tai o mână dacă din pratica lucrul s-ar prăpăti măcar o muscă. Voi fi acum binevoitoarea dumii tale, Rosalinda. Cer ce vrei și n-am să mă motivez. Atunci, iubește-mă, Rosalinda! Am să te iubesc. Vinerea și sâmbăta și în toate zilele săptămânii. Numai de mine? Numai pe tine. Și încă 20 ca tine. Să vin tu, popă, și să ne cununi. Da, hai, cununele! Ia-mă de mână, Orlando! Se cuvine să spui, Rosalinda, te iau de soție! Rosalinda, te iau de soție! Eu, Orlando, te iau de bărbat! Eu, Orlando, te iau de bărbat! Eu, Orlando, te iau de bărbat! Și acum spune, după ce ai luat-o, cât ai de gând să o ții? O veșnicie! O veșnicie și o zi! Hei! Mai bine zi o zi și lasă veșnicia! Am să fiu o femeie mai geloasă decât un porumbel de porumbița lui. Mai impută ca un papagal când stă să plouă. Mai vicleană ca o maimuță. Am să pufnesc când puneți dinte Mirce și atunci când ți-o fi lumea mai dragă. Iar atunci când o să pici de somn, am să râd în popot ca o hienă. Așa fi vavare și Rosalinda mea? Ajur! Venită ca mine. Dar ea are destulă minte în cap. Vorba asta s-o ții pentru mai încolo. În mintea femeii, o să o ia razna spre patul de alături. Și atunci ar fi în stare să stârnească vorbe de crezare? Ba bine că nu. Orice-ar fi, nu te lasă ea fără răspuns. Când o femeie nu e stare să-i demonstreze bărbatului că tot ce face e spre binele lui, nu merită nici să-și alăpteze copilul. Altfel va scoate din el un nătărău. Hei. Rosalinda, trebuie să te părăsesc vreo două ceasuri. Ei bine, dragul meu, eu nu mă pot lipsi de tine două ceasuri. M-a poftit duce de la cine trebuie să mă duc. Și apoi la două ne vedem iarăși.
toate se trebuie. Acum văd eu cu cine am de-a face. Îmi spuneau mie pietrele. Dar acum am dat seama și sigur că nu am lăsat adevenită de vorbele tale dulci și am văzut că afară ca o proastă. De-a venit o dată cu alte să mă ia! Linda mea dulce! Îți jur pe tot ce am mai spun, pe toate jurămintele mele dragi și nevinovate, că dacă ți-i calci cu atâtica făgăduiala, sau dacă întârzi măcar o clipă, am să te socotesc cel mai nevrednic, mincinos, nedemn de aceea pe care o numești Rosalinda. Ține-ți făgăduiala! Ca și cum ai fi Rosalinda mea cea adevărată. Te las cu bine! Ce petrecere de soi! Cred că hohote, fac haz, că
trezeiesc. Ce pot ochii să-ți asemuiesc? Dă voie curimele să sărute pe citea frumusețile trecute. Văd prea bine că v-ați legat să faceți hal de mine. De aveți un dram de bună cuvință, m-ați fi scutit de această umilință. În zi de ajuns că mă urâți cu cumplit, acum și magiocul v-ați punit. De dragul Hermii vă îmbrăjbiți. Și acum vă treceți să mă umiliți, ispravă-i asta, fată de bărbați, obrajii mei în lacrimi să-i scăldați. Demetrius! Ești necinstit și rău, că Hermia ți-e dragă știu și eu. De aceea îți jur, mi-e cugetul curat. Ți-o las, că o iubești cu adevărat. În schimb, îți cer atâta doar. Vă mic parte de dragostea Herenei până la moarte. Ba ciocură! Fiți vorbele de șarte! Pe Hermia păstrează, ți-o las tie. Și inima își întoarce azi privare spre tine, spre Helena mea cea dragă. Și aici vă rămâne. Nu-i așa! Iată, scumpa ta iubită vine! Unde ai lăsat-o astfel pe draga ta? Cum să rămân? Iubirea mă bănea! Dar ce iubire te-a îndemnat să pleci? Helena! E iubirea mea de veci! Ea, negreșit, mai mândră-i decât toate, sporind podoaba nopții înstelate, ea întrece în frumusețea ei de plină luceferii cu ochii de lumină. Nu cred ce spui. Nu am niciun temei. De ce Elia s-a înțeles cu ei? Știți să-și vadă joc tu trei de cea mai obidită de femei. Oh, Hermia! Vrăjmașă mi te arăți! De ce ai urzit cu oamenii aceștia să-mi faceți parte numai de baciocuri? Noi tainele mereu le-am împărțit și ne-am legat surori în ceasuri lungi când timpul îl certam că parcă-i prea grăbit să ne despartă. Ai uitat toate acestea? Copilăria cea neprihănită, prietenia de pe vremea școlii, coseam cu îndemânarea unor zâne, aceeași floare d-albă pe gherghef și de-a pe aceeași pernă amândouă, cântam același cânt cu același glas. Pe vaporul clasei a-ntâia ne îmbarcăm cu toții voioși. Așa crescut am, precum toți reși îngemănate, unite în despărțirea lor ca două boabe pe un singur lujer o inimă aveam. În două trupuri. Și tu vrei să rupe această legătură unindu-te cu cei ce râd de mine? Nu-mi e rău vorba asta, pătimașă. Nu râd de tine. Tu mă pune grești. Dar pe Lysander! Cine l-a îndemnat să-mi laude în râs obrajii ochii? Demetrius, celălalt iubit al tău, ce până acum a alungat cu silă. De cine fost a învățat, am spune, minune fără preț, zeiță, zână? Nu tu i-ai pus la cale pe amândoi? Nu știu, nu înțeleg ce spui. Ha! Pe fate că ești tristă. Strâmbă-te la mine când mă întorc. Priți din ochi și râdeți pe ascuns. De-aveați un dram de milă, bună cuvință, bunătate. N-ați fi făcut o ținta glumelor din mine. Adio, dar plec. Preșoara e șoara și la mii despărțirea. Poate moartea. Oprește-te, Helena mea. Mă iartă viața mea, iubirea mea. Nu mai știu nici așa iubite. Nu ajută rugămintea ei cu Sira în vățul să se poarte. Amenințarea că n-are putere în amânta rugămintea ei, gravă. Helena, te iubesc. Îți jur că te iubesc mai mult ca el. Dacă e așa, hai și spun dovada. Hai, unde vrei să fii distantă? Un lacră al faimă. Tati, ce-și rău? Ce te-a făcut să fii așa iubitul meu? Iubitul tău? Ei, ciumă! Dumne, știți bine că glumiți cu toții! Te ține loc o legătură slabă. Vrei să o lovesc sau să o ucid? Chiar de-o urăsc, nu pot să-i fac glumea ură. Ce rău mai plânge-mi poate fi ca ura? Să mă urăști? De ce iubitul meu? Nu sunt eu Hermia. Nu ești tu Lysander? Sunt tot atâta de frumoasă. Azi noapte mă iubeai și tot azi noapte m-ai părăsit. E adevărat? O zi nu-i doar o glumă! E adevărat. Te urăsc și o iubesc pe draga mea Helena. Tu! Vierme-a scăzut doar! Tu, oată de iubiți
mărunțită? Nu stai pici! Prăjină, zorzonar, dar sunt mică! Nu sunt chiar atât de mică încât să nu ajung să scrii! Domnilor! Domnilor! Eu nu sunt rea și nu știu să mă bat. Pe coadă sunt, așa cum se cuvine, scăpată să mă lăsa să dea. Chiar dacă e mică, nu le-mi plăține pe ea. Ia-l, Mirca! Ermia, de ce mă urgisești? Tu știi că te-am iubit întotdeauna și tainele ți le-am păstrat cu grijă și nu te-am personat vreun rău. Mă lăsa să plec în pace? Mă duc cu nebunia mea în cetate și nu mai cad nici când în urma voastră. Hai, pleacă! Cine te mai ține loc? Nu-ți face rău, iubita mea! N-ai teamă! Nu, domnule, cu toate că-i ții partea! La mâniei mea și e vicleană la școală! Se purta precum o vulpe! Chiar dacă e mică, e tare! Chiar mică! Nu mai ții tăi! De ce o lăsa să mă hulească într-una? Fugi, pitico! Tu, ghindă! Job! Ești prea îndatoritor cu o fată care te disprețuiește. Acum nu mă mai ține. Hai să vedem cine are parte la dragostea Helenei. Da, domnișoară! Uite ce-ai făcut! Hai,